Care logo este corect? Întrebarea 2. Găsește numărul 57. Dacă ai răspuns corect la primele două întrebări, apasă de 2 ori pe ecran ca să știu. Acum ține apăsat pe butonul de comentarii și alege un emoji. Pun pariu că l-ai ales pe acesta. Știai că atunci când mă urmărești, poza mea de profil începe să danseze? Hai să continuăm. Întrebarea 4. Cine este prima persoană care apare când dai click pe share și apoi pe more? Dacă este un coleg de la școală, îmi pare rău, dar ești eliminat. Următoarea întrebare. Cine este cea mai enervantă persoană din Buzz House? Dacă ai spus Tina, ai dreptate. Ok, ultima întrebare. Doar 1% dintre oameni pot răspunde corect. Ghicește numărul. Lasă răspunsul corect în comentarii.